Lipsa resurselor financiare pentru investițiile de mediu și pentru cele tehnologice reprezintă problema majoră a cupru-mina brut, afirmă senatorul USL Teodor Atanasiu. Acest neajuns a făcut ca actualul guvern să apeleze la o asociere cu un investitor care să aloce 40-50 de milioane de euro pentru aceste investiții. Minimum necesar pentru creșterea capacității de producție este de aproximativ 18 milioane de euro, însă odată cu investițiile tehnologice se vor dubla și cele de mediu, ajungând de la aproape 10 milioane de euro cât este acum necesar la aproximativ 20 de milioane de euro. Prețul actual al cuprului dă însăgiri investiției. S-a vrut cel puțin dublarea producției, noi am cerut chiar triplarea producției, fiindcă astăzi este un preț extraordinar de bun pe piața mondială pentru cupru și e păcat să nu-l valorifici acum când prețul este maximal. Produsul, că știți, nu totdeauna este această problemă favorabilă a prețului. Acum 5 ani aveam cel mai mic preț istoric, acum avem unul dintre cele mai mari prețuri istorice. La cupru, deci e bine să-l valorificăm în perioadele de eficiență maximă. Potrivit parlamentarului liberal, de această asociere cu guvernul sunt interesate mai multe firme, în rândul cărora se va face o selecție competitivă, așa cum prevede legislația europeană.